Hei, bună tuturor, mă numesc Denisa și ăsta este noul nostru videoclip și de data asta e puțin diferit pentru că sunt provocări. Să începem. Vă provoc să beți un ou crud. Eu. Și acum o să le zbatem pentru că e greu puțin. Malucule! Bucus? Țineți? Eu mi-o șervețel. Spate-mi spate. Sembra un altro cosa. Yes. Care altceva? Deci, hai, 1, 2, 3. Stai. Ah, cincin? Chiar, cincin. Te văd? Bine. Al mâinii mea. Hai, cincin. Hai, Eu vă cincin. aici. La mâini. Dă-ne alcool. Eu vomit. Vreau să am luat o bușă pe masă. Mai nu mă. Stai că am fost întrebat ca prostul. Ce e chestia asta? Ce mai roșu? Ia-o gura, am luat. Cheamă copil ca mine de Vezi că eu... Ah, este apă. Mama interesează. Bă, dar Alice. Bani. Numai tu nu-ți faci ură. Nu te ură. Faci un orășan. Gă, nu vreau să plâng. Ei, tare, Denisa să rău, dacă că ea o să fie unica care reușește. Hai că mă duc. Da, încet, frate. Gândește-te și un orășan de atât de asta. Hai, da, nu știu. Hai. Gândește că să ia. Arată cana? Bă, che schifo. Bă. Ai terminat? Da. Nu mai ai, ți-am zis. Vă provoc să faceți câte 3 flotări pe trecerea de pitoni. Da, asta o să fie chiar amuzant. Te provoc să mergi la un vecin și să-l rogi să-ți împrumute baia. Ok. Scusi, non è che ci potrebbe far usare il suo bagno? È che mi scappa da tanto e non ce la faccio più. Ma allora, lei come si permette di citofonare? Te provoc să mergi la o babă pe stradă și să spui că e cea mai sexy pentru tine. Cred că o să se spere și o să cheme poliția. No, veramente si mantiene benissimo. Come fa? Gabriela. Să mergeți într-un magazin de reviste și să cereți o pizza. Ok, chestia asta am mai făcut-o, adică n-am făcut-o eu, a făcut-o Delia și cu un prieten. Dar ei au cerut kebab și o să mergem la aceeași persoană și să vedem dacă se prinde. La pizza margherita. Ma neanche col prosciutto. Niente, niente. Ma ci ha detto che c'era il cibo. Un amico non mi ha dato alcune di. Ci-am fatto lo scherzo. Grazie comunque. Ciao. Tot, Gabriela, vă provoc să plimbați un cartof ca pe un câine. Wow! Ok, o să fie foarte amuzant. Cred că o să ne iei de nebuni și nu o să mai ieși ceva timp bine. Hai perso. Una patata.
Il nostro però morde. Io lo dico, morde il nostro. Sì, morte. Chi ha morso il dito? Piccolo ragazzo, piccola. Ancora piccolino, appena un mese. Muove anche la coda. No. Vieni, vieni. È una brava... Bravo carica. Adesso fa delle cose proprio. Allucinante. Dai, ciao. Vendesi cane, vendesi! Și cu asta e tot. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat la videoul nostru. Și dacă v-a plăcut, dați like și share și așteptăm comentarii de la voi cu ce credeți. Vizitați pagina noastră de pe Facebook, Nu te supăra frate, și de pe YouTube. Pa! Addiction.